oamenilor. Și-au ajuns cu Iisus la mai mari frunților și cărturași. Toți în Sinedriu căutau mărturie falsă împotriva lui Iisus pentru a-l condamna la moarte. Dar nu au reușit să găsească niciuna. În sfârșit, s-au prezentat doi.
Soldații ne dau pe noi la o parte unui loc prins. Erosul dar se poară până la Iisus și șterge fața cu arată. O dau cu violență la o parte. La fel se întâmplă și cu cele câteva femei care reușesc să se aduce la picioarele lui Iisus. Pe drumul crucii, Iisus cade de trei ori, dar soldații îl ridică și îl împing mai departe. De ce nu?